se ceartă. Își fac cunoștință cu materialul, fac elemente a literelor, învață sunetele, literele, cifrele, consoane, vocale, propoziția, cuvântul, silabele. Interesant să desfășoară această activitate. Profesorii vin mascați, deghizați, fie în vampiri, fie în alte strășnicii din filmele de groază sau alt gen de filme. Ei solicită ca practicist, le dă o mangheri unguța cu bani. Astea sunt cele mai solicitate cărți. Metru pe secundă. Profesori, bibliotecari și personal tehnic. Вот это поворот! Буквы разные писать, тонким перышком тетрадь, учат в школе, учат в школе, учат в школе. Вычитать и умножать, малышей не бежать, учат в школе, учат в школе, учат в школе. Grăuncerul de polen este transportat de vânt pe stigmatul pistilului. Trece prin stil și ajunge în ovar. Și are loc Spune-mi, iubite copilaș, cum cântă micul greieraș. Cri, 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 așa cântă micul greieraș. Bineînțeles, cel mai renumit și cel mai accesat site este site-ul Odnoplastice. Sunt ferm convins că circa 90-95% din timp acolo. О, какой поворот! Began to show. în beciuri, în butoaie. Războiul sunt trei etape. Prima este armistițiu, atunci când se încetează focurile militare. Iar după aceea, în etapa 2, se întâlnesc într-o conferință și ajung la masa de respective pentru a semna un tratat.